Adevărat, adevărat vă spun că voi veți plânge și vă veți tângui, iar lumea se va bucura. Vă veți întrista, dar întristarea voastră se va preface în bucurie. Femeia, când este în durerile nașterii, se întristează pentru că i-a sosit ceasul, dar după ce a născut pruncul, nu-și mai aduce aminte de suferință, de bucurie că s-a născut un om pe lume. Tot așa și voi, acum sunteți plini de întristare, dar eu vă voi vedea iarăși. Inima vi se va bucura și nimeni nu vă va răpi bucuria voastră. Ucenicii aveau să trăiască momente tensionate, momente în care orice speranță va apune și în care întristarea va deveni atât de prezentă încât le va cuceri inima. Domnul se uită la ei și vede prin negura viitorului lacrimile bisericii, lacrimi care vor brăzda obrajii celor care îl vor iubi. Aude tânguirea lor, dar și strigătele de victoria unei lumi alienate, plecate de mult din fața Creatorului ei. Dar Domnul nu se oprește aici. Deși vorbește de lacrimi și tânguire, de strânsoarea ca de clește a unei lumi care nu înțelege, El, Domnul, continuă cu ceva cu adevărat glorios. Lacrimile și tânguirea vor avea sfârșit. Ba mai mult, ele vor fi luate și în lumina învierii se vor preface într-un izvor de bucurie, un izvor care nu va cunoaște stăvilar, o bucurie ce nu va putea fi răpită. La calvar, prin suferința imposibil de descris a Domnului, prin jertfa sa fără cusur, printre lacrimile și tânguirea ucenicilor și întristarea tuturor celor ce l-au iubit, se năștea chezășia bucuriei, o mântuire fără seamăn, care și astăzi flutură ca un steag de victorie peste tot poporul lui Dumnezeu. Atunci, în durerile acelei nașteri, părea că totul este pierdut, că nimic și nimeni nu va putea lua tristețea celor zile și să facă din ea ceva bun. Acum, aici, știm că ea, crucea, e biruința Domnului Iisus. Domnul a învins! De câte ori nu ne cuprinde și pe noi întristarea? Privind la viața noastră, la ceea ce ne înconjoară, la nedesăvârșirea noastră sau la neizbutirea lumii din jur, ne lăsăm cuprinși de tristețe, uneori atinși de deznădejde, viciați de cinism. Trăim uitându-ne la lucrurile care pretind că pot opri bucuria, că au și făcut-o deja, și uităm că rănile lui sfinte veșnic vor purta mântuirea noastră și mărirea sa. Care sunt motivele întristării tale? Este ea una care te poate duce la pocăință, care găsește repede cărarea spre Domnul? Ai suficientă încredere în El încât să crezi că poate preface și întristarea ta în bucurie? El, izbăvitorul nostru, este singurul care se apropie atât de mult de noi, singurul care are puterea de a răscumpăra nu doar viețile noastre, ci și întristările noastre ușoare, de o clipă, și să facă din ele o greutate veșnică de slavă.